Bună seara, doamnelor și domnilor! Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii În Interes Public. Vă spune Dan Moșteanu. Am zis să revenim așa după o pauză de o săptămână, pentru că tot s-au încheiat, nu? Alegerile electorale, ne-am ales parlamentarii pentru următorii 4 ani. Desigur, deocamdată ne-am ales parlamentarii, ne-am ales chiar și reprezentanții în consiliile județene, primarii și așa mai departe. Problemele însă au rămas sau rămân. Pentru următorii 4 ani, cum e vorba, aia ce am votat, aia o să avem. Bun, am rămas cu o grămadă de probleme datorate fie pandemiei, fie, eu știu, neputinței pe care am avut-o până în acest moment, pentru că, iată, după 30 de ani, constatăm că avem probleme în sănătate, avem probleme în învățământ, avem probleme mai peste tot. Tocmai de aceea m-am gândit că e bine să stăm de vorbă așa și o să abordăm subiectele astea de fiecare dată când avem ocazia cu viitorul senator de Gorj, senator de Gorj de altfel, da, domnul Cristin Rujan. Bună seara, bine ați venit. Bună seara, bine v-am găsit. Senator plin. Nu am primit mandatul de la Biroul Electoral Județean, dar suntem solicitați să fim prezenți joi la orele 14 pentru a ne ridica mandatele. Aș începe prin, nu neapărat o analiză, ci prin a constata niște lucruri așa după această campanie electorală. PSD-ul a avut un scor de aproape 30%, da? PNL undeva pe la 20 și ceva. Vedem că e o bătălie foarte mare acolo pe majoritate. Totuși v-aș întreba eu, la nivelul județului Gorj, PSD-ul ce scor a avut? PSD-ul a avut un scor, zic eu, foarte bun, 40%, da? În raport cu următorul partid, care a avut 24-25, între 24-25%. De departe am fost câștigătorii acestui scrutin electoral, fiind situați pe primul loc, din nefericire la număr de mandate. Da, asta era întrebarea. Dom'le, sunteți la egalitate ca număr de mandate. Da, așa este, pentru că algoritmul de calcul al prevăzut de legea electorală prevede ca la redistribuirile prima și a doua să se ia în calcul de resturi, să ia în calcul resturile, și atunci sigur că pot apărea surprize de acest gen, care în arată o inechitate cumva la prima vedere, însă per total, la nivel național, acele voturi obținute de către Partidul Social Democrat rămân în interiorul partidului, numai că pleacă la un alt județ pentru un alt candidat care obține mandatul din partea PSD-ului. Da. La nivel de țară vedem că se discută în acest moment, se încearcă să stabilească o majoritate a dreptei, dacă putem spune așa, deși o minoritate. O majoritate din minorități. O așa zisă majoritate din minorități. Cum vi se pare abordarea președintelui până la urmă? Că președintele a avut o astfel de... Mi-a plăcut, am râs când am auzit acest lucru. Foarte interesant a fost exprimarea dumneavoastră, dacă mi-aduc bine aminte. România a ales să conducă dreapta sau centru-dreapta, nu mai știu exact cum a spus, dreapta, da? Pentru că ei vor da majoritatea alcătuită din PNL, USR, UDMR. Deci, iată, România au ales minoritățile din dreapta să ne conducă. Da, domnul președinte este obișnuit să ne socotească, să bagiocorească Constituția României. A făcut-o de mai multe ori. În ultimul an... Bine, și dumneavoastră i-ați permis. Adică și PSD-ul, nu dumneavoastră personal. I-au permis acest lucru pentru că există instrumentul acela al suspendării sau să-l tragi puțin de mânecă, cum se spune. Sigur că există, numai că el poate fi, acest instrument constituțional poate fi activat într-un context favorabil din punct de vedere al voturilor din Parlament. Altfel este o risipire energiilor inutilă. Revenind puțin la ce mă întrebați dumneavoastră anterior, vreau să vă spun că în această notă obișnuită de încălcare frecventă a Constituției României, a înțeles în mod eronat și nelegal să nu dea posibilitatea Partidului Social Democrat să
încerce să constituie o majoritate parlamentară, deși, în mod clar, Constituția prevedea o astfel de ordine de precădere, adică partidul care a obținut cele mai multe mandate în Parlament, partidul cu cel mai mare număr de voturi, partidul care a câștigat alegerile în România, să aibă prima șansă în a configura o majoritate parlamentară și, evident, de a da premierul Guvernului României. Este foarte clar că s-a urmărit acest lucru. După cum ați observat cu siguranță, și acum sunt incapabil să configureze această majoritate formată din minorități, pentru că nu se concentrează pe problemele reale, acele probleme care înseamnă elaborarea unui program electoral, unui program de guvernare, mă scuzați, care să fie suma acelor puncte din programele de guvernare ale partidelor care vor compune acest viitor guvern. Și orientarea lor este spre a obține cât mai multe funcții, poziții în cadrul Parlamentului și în cadrul Guvernului. După cum cu siguranță ați sesizat și dumneavoastră și telespectatorii, sunt preocupați în a realiza cât mai multe portofolii. Dacă acum un an de zile nu era bine faptul că energia, de exemplu, era un minister distinct, acum este foarte bine ca acest minister să fie nou creat pentru a ieși bine la împărțeala pe care o fac între partidele care s-au coagulat la această negociere. De asemenea, aș vrea să remarc un lucru foarte interesant, faptul că un partid parlamentar, UDMR-ul, a fost chemat să formeze noul guvern și o nouă majoritate, în condițiile în care în luna martie domnul Iohannis tuna și fulgera, dând impresia că are în spate unele informații foarte clare din partea unor structuri care veghează la suveranitatea statului român și la independența acestuia, dădea această senzație, repet, poporului român când făcea acele declarații halucinante, și anume că UDMR-ul vrea să vândă Ardealul statului ungar cu complicitatea Partidului Social Democrat. Și acum, după cum vedem, acei vânzători de țară, UDMR-ul, numiți așa de președintele României, în exercițiu și acum, sunt invitați să facă parte, să stea la masa negocierilor, să formeze guvernul și majoritatea parlamentară. Bine, UDMR-ul în fiecare an sau de fiecare dată a făcut parte din cei care conduc țara. Na, fie că a fost PSD, fie că a fost PNL, fie că a fost USL, fie că a fost sub diferite forme, UDMR-ul a fost prezent acolo. Da, dar eu e adevărat, contextul este altul acum, adică vânzătorii ăștia ai Ardealului, ne trezim cu ei... Sunt de acord cu dumneavoastră, de a voiam să scot în evidență că este o declarație de mare irresponsabilitate. Corect. Pentru că dacă președintele statului spune astfel de lucruri, înseamnă că toate organele abilitate să cerceteze o astfel de infracțiune gravă, care înseamnă trădare a unor lideri, nu? Corect. Partidul în sine ca ficțiune juridică nu Corect. Putea să fie în asemenea paradigmă juridică, ceea ce înseamnă că oamenii care sunt la conducerea lui, ori dacă aceștia sunt pasibili de o pedeapsă penală pentru o faptă de o asemenea gravitate, atunci ce caută acești oameni la masă cu ați președinte? Pomenit organele statului, mai funcționează în România? Păi sigur că funcționează. Funcționează... Când funcționează? Sigur că funcționează, sigur că există... Păi trebuie să se sesizeze în condițiile în care președintele statului a spus în acel moment, domne, ne vând Ardealul, în momentul ăla organele statului treia să avem. Eu sunt convins că au fost fie dezechilibrați pentru că nu-și dădeau seama ce se întâmplă și dacă acesta a fost un mesaj pur electoral, atunci este foarte grav că se discută despre siguranță națională
deteriorându-se și acele raporturi diplomatice ale statului român cu un stat vecin, în mod gratuit, zic eu, ori este de mare gravitate și atunci acest organ al statului abilitate să intervină, trebuie să ia măsuri urgente. Corect. Împotriva acestor vânzători de țară. Aveam o întrebare. L-am avut la un moment dat invitat în campanie electorală, e adevărat, pe fostul dumneavoastră coleg, senatorul de Gorj, fostul senator de Gorj, domnul Florin Cărciumaru, sau senatorul de Gorj, când încă mai este până pe 21, da? Până pe 20, inclusiv. 20, bun. Și îmi spunea în acel moment că acum ceva timp în urmă Iliescu atrăgea atenția și lui Năstase și lui Ponta și tuturor celor care au trecut prin PSD să facă în așa fel încât PSD-ul să nu-l izoleze în partea stângă. Cum se simte PSD-ul astăzi în contextul actual? Nu, PSD-ul nu este izolat. PSD-ul a trecut într-o perioadă relativ scurtă prin transformări pozitive. Se reașează, are o metamorfoză într-o traiectorie care va genera efecte pozitive, atât în ceea ce privește poziționarea politică, argumentarea politică, mesajul politic, dar și în ceea ce privește atragerea profesioniștilor, deci reconsiderarea modului de configurare sub aspectul resursei umane. Este foarte important ca Partidul Social Democrat să redevină un partid puternic, dar nu oricum, nu acceptând și făcând compromisuri care în trecut au fost făcute, ci un partid... Și acceptate până la urmă, făcute și acceptate de conducere. Acceptate, sigur, da, asumate și asumate. Acceptate. Dar să devină un partid european, de fapt să își consolideze poziția de partid european, noi având tot timpul mesajul structurat pro-european, din nefericire acest mesaj, să spunem, de intoxicare ne-a poziționat într-o percepție inversă și care să se bazeze, să se raporteze la valori și principii corecte europene, valori și principii care să ducă la o politică așezată, orientată către cetățean, către problemele economiei, către problemele din sănătate, din școală, adică acele legi care dau valoare drepturilor și libertăților constituționale. Pentru că avem de a face cu un set de drepturi și libertăți consfințite de Constituție, care sunt izvorute din anumite domenii sau care dau o cuprindere domeniilor unde ele se pot exercita și atunci acele domenii trebuie configurate astfel încât să dea valoare acestor principii constituționale. Este o schimbare de paradigmă în politica pe care o face PSD-ul și în concluzie veți vedea că Partidul Social Democrat nu va fi izolat, ci dimpotrivă va reprezenta principala forță din Parlament în jurul căreia se vor coagula și alte forțe politice care, din anumite interese temporare, se duc din stânga spre dreapta și invers, și nu s-au stabilizat nici ideologic și nici doctrinar. Se vor face multe așezări în următoarea perioadă din toate punctele de vedere. Doar la PSD sau în toată clasa politică, cum vedeți? Toată clasa politică va fi obligată să se reformeze. Sunt foarte multe indicii, din nefericire singurul partid, să spunem, care a deraiat, a derapat într-un sens periculos a fost Partidul Național Liberal prin faptul că a preluat acele practici urâte, practici care au fost promovate chiar și în Partidul Social Democrat, dar nu în ansamblul său, ci la nivel de indivizi care au pus deasupra interesului public interesele personale. Cam asta este. Vor fi toți obligați să se
să se schimbe, Europa se schimbă, lumea se schimbă, ca atare suntem într-o transformare care nu poate avea întoarcere. E adevărat, numai că și alta, așa, analizând la modul general, mie îmi plac fețele noi care au apărut în politică. E vorba de dumneavoastră, e vorba de domnul Manta, cel puțin la nivelul județului Gorj, că ne raportăm la județul Gorj. Da, domnul Tașcău l-am văzut acolo pe liste, cu șanse mari de a câștiga, chiar și din partea cealaltă, a PNL-ului, domnul Pecingină, un tip tânăr și așa mai departe, domnul Radu Miruță, cu bune, cu rele, fiecare, că na, asta e. Știți ce ar fi interesant? Rămânem în prima parte așa la o analiză generală, după care în a doua parte o să intrăm în problemele adevărate ale județului Gorj. Știți ce este interesant, domnul Cristina Rujan? Mai puțin de un an, acum mai puțin de un an, erați prefect al județului Gorj. Da. Fără coloratură politică, adică nu erați nici roșu, nici albastru, nici nimic. Într-un an de zile, fie organizația a văzut în dumneavoastră un om cu perspectivă, cu viitor, cu greutate, fie parcursul dumneavoastră a fost unul foarte rapid. Bine, de la prefect, membru PSD, vicepreședinte, senator. Da, așa este. Să spunem, evoluția mea politică după renunțarea la calitatea de înalt funcționar public s-a făcut relativ rapid. Bun, veniți și cu ceva din spate, adevărat. Acum, dumneavoastră aveți un background greu în spate. Minister, secretar general, secretar de stat, adică veniți cu o cultură în ceea ce înseamnă administrație, funcționar public și chiar politică, până la urmă, că ați văzut și asta sub diferite partide. Da, așa este. Toată activitatea mea, asta voiam să subliniez și eu, administrativă, a stat mai mult sau mai puțin sub influența politicului. Corect. Pentru că în toate ministerele unde am lucrat, sau la ANAF, ca prefect al județului, deși teoretic sunt funcții neatinse sau nu influențate politic, în realitate voința politicului a fost de a se imixtiona în problemele pur administrative și atunci sigur că am interacționat cu foarte mulți oameni politici, le știu modul de gândire, le știu modul de acțiune. Evident că am fost tot timpul un om care s-a informat în permanență despre situații politice, despre conjuncturi politice și mi-am făcut propriile analize despre situații și fapte desfășurate în politică. Așa că nu eram total pe din afară, măcar ca și un observator al acestor bătălii politice, însă nu a fost foarte greu să pot să lansez mesajul și din această perspectivă. Era pe de-o parte, când eram în administrație, eram obstrucționat, nu puteam să mărturisesc gândurile, părerile. După ce am intrat în politică, am avut această libertate și mi-am putut menționa fără opreliști opiniile și am putut să conving pe semne și cetățenii, dar și colegii din partid să mă susțin, având în vedere, evident, și experiența din trecut. Ce v-a atras spre PSD? Pentru că odată cu venirea dumneavoastră, iată, am avut, bun, v-ați adus aportul în fiecare campanie electorală, chiar și la alegerile locale și la alegerile acestea parlamentare, unde evident trebuie să vă aduceți aportul când aveați încotro. Da, v-am văzut prezent și în alegerile locale și unul dintre oamenii importanți, să-i spunem, care a coordonat campania alegerilor locale, da? Ce v-a dus spre partea asta, spre partea stângă, spre PSD? Oamenii? Doctrina? Ce anume? Ce a contat mai mult în decizia pe care ați luat-o dumneavoastră? Este un mix de aspecte. În sensul că, pe de-o parte, este vorba de principiile de stânga care
spre care se orientează în general oamenii care sunt de o anumită factură profesională. Corect. Și asta a fost din totdeauna. Pe de altă parte, oamenii care sunt în acest moment la conducerea Partidului Social-Democrat la nivelul organizației județene, și aici vorbim de Mihai Weber, Cosmin Popescu, dar și alții, ceilalți colegi, n-aș vrea să-i număr acum pe toți, da, dar sunt foarte, că sunt mulți. Sunt foarte mulți valoroși, dar și modul în care acționează la nivel central conducerea Partidului Social-Democrat s-a debarasat de anumite practici care duceau către o zonă gri de manifestare politică și acum se, după cum vă spuneam, se raportează la anumite valori și principii care îmi sunt și mie dragi, pe care le-am asumat și eu. Și nu în ultimul rând a fost partidul care și-a și deschis porțile către profesioniști, oameni care vin din diverse domenii, din sănătate, din administrație, din educație. Și toate lucrurile astea, acest cumul a contat pentru conturarea unei aderări a mea la această formațiune politică. Poate și vârsta, mă gândesc că acum sunt toate deci eu, așezate... Eu v-am încadrat tot timpul la tineret, nu am... Da, sunt... Nu, nu am greșit, nu? Sunt undeva la mijloc, în sensul că nu mai sunt nici tânăr, dar în niciun caz... la o anumită etate care să presupună, eu știu, asistență socială sau de altă natură. Nu, este o vârstă a părerilor, a ideilor așezate, a spune. Da, da. O vârstă a maturității din toate numai punctele bună, de vedere. Nu spune ai bătrâni. Doamne, o vârstă numai bună să fii senator, să faci politică, să te duci în zona aia... Mai avem puține minute până la pauză și sunt convins, ca și mine și telespectatorii, sunt foarte curioși. Plecați de la Consiliul Județean, vicepreședinte. Rămâne scaunul gol. Pentru, da, cât timp? Nu știu, plec și plec, vă mărturisesc cu o părere de rău. Da. Pentru că eu nu am urmărit, să spun, o asemenea traiectorie. Sigur, orice om care activează în politică se gândește la un anumit moment și la Parlamentul, și la Parlamentul României, dar la modul cel mai sincer nu aveam această reprezentare formată la nivel intelectiv, nu mi stabilisem acest azimut, ca să folosesc un termen militar, ci mi-am orientat toate energiile să lucrez la Consiliul Județean împreună cu domnul Cosmin Popescu, alături de care și în coordonarea căruia, alături de ceilalți colegi, am lucrat și la programul pentru următorii 4 ani. Plec cu părere de rău pentru că nu mai sunt în echipă cu Cosmin Popescu, însă plec în același timp cu o mare încredere că pot să-mi pun la dispoziție buna credință și priceperea în realizarea unor lucruri bune pentru România în general, pentru cetățeni, dar în special pentru cetățenii județului Gorj, într-o altă echipă, echipa PSD, a parlamentarilor PSD, alături de Mihai Weber și Claudiu, da, Manta. Bun, în strânsă concordanță cu echipa PSD care a rămas, adică și cu domnul Cosmin Popescu. Fără și discuție. Cu ceea ce a rămas la Gorj. Luăm pauză de publicitate. Cum se numește vicepreședintele Consiliului Județean care vă va lua locul? Că am uitat. Deocamdată sunt eu, nu s-a luat nicio decizie, nu s-a discutat. Să știți că pe surse, așa și lumea vorbește despre domnul Doru Tașcău. Sunt mai mulți. Dacă sunt mai multe variante. Sunt mai multe variante. Este, de altfel, este și o echipă de foarte bună valoare. De aveți o... de unde alege. E, da, adevărat, profesioniști, oameni foarte serioși și pricepuți. E vorba de Anca Bordușanu, de Gabriel George, de Marius Negru, de Cătălin Bucălăete, de Mihai Strate, Doru Tașcău. Sunt mai mulți colegi care pot să facă față acestei provocări de a fi vicepreședinte al Consiliului Județean.
Și eu cred că principalul atribut al acestei alegeri aparține domnului președinte al Consiliului Județean, care va lucra în echipă cu cei doi vicepreședinți. Până la urmă, contractul cu cetățenii, președintele Consiliului Județean îl are. Îl decontează. Îl decontează, da. Luăm publicitate, revenim imediat și va fi curios și vrem să aflăm cu ce plecați în tolba dumneavoastră către București. Cum vom ajuta noi Gorj de acolo? Pentru că sunt probleme. Iată, a mai apărut și nebunia asta cu gaze la CEO. O întreagă nebunie. Revenim imediat după pauza de publicitate cu domnul Cristinel Rujan, senator de Gorj. Am revenit la emisiunea În Interes Public. Așa cum spuneam, invitatul meu din această seară este domnul Cristinel Rujan, senator de Gorj. Senator de Gorj, deja nu mai are rost să mai lungim până pe 20-21 vă luați mandat, sau săptămâna viitoare vă luați mandatele. Nu, joi. Biroul Electoral Județean va înainta mandatele și urmează depunerea jurământului la constituirea senatului respectiv a Camerei Deputaților. Da, practic din 21 sunteți senator, că nu mai, în 20 se termină mandatele celorlalți. Da. Nu? Ok. Domnul Cristinel Rujan, spuneam eu și am făcut și un promoțional așa pe care l-am lansat pe Facebook, că anul acesta 2020 a fost anul în care am constatat că vreo 30 de ani am investit în infrastructura din spitale și nu prea am avut, eu știu, mari realizări. Am investit în infrastructură, am investit în învățământ și iată când a fost vorba să trecem la un învățământ online, ne-am trezit că nu-l putem face. Am investit foarte mulți bani, timp de 30 de ani. Și am constatat că în anul acesta 2020 am constatat că, domne, suntem cam tot pe acolo pe unde am pornit. Nu știu dacă la nivelul județului Gorj putem transpune aceste concluzii, pentru că totuși la nivelul județului Gorj avem un număr mic al infectărilor, să spunem mic, ar fi ideal să nu fie deloc. Avem decese, învățământul s-a derulat așa cum s-a derulat cu ceva probleme, dar s-a făcut online. Ideea e, cu ce plecați dumneavoastră în tolbă? E adevărat, parlamentarii, până la urmă, rolul parlamentarilor este acolo în legislativ, să dea legi care, eu știu, să fie în folosul țării, nu neapărat al zonelor. Totuși, zonele miniere, până la urmă, Valea Jiului, Gorjul și așa mai departe, sunt și au fost tratate de multe ori ca niște zone speciale. Ne trezim, astăzi am văzut un material legat de faptul că, iată, Comisia Europeană nu mai finanțează tot ce înseamnă investiție pe gaz, deci o nouă problemă pentru complexul energetic Oltenia, cel mai mare angajator de la noi din Gorj și poate și din Oltenia, da? Toate lucrurile astea au niște urmări. Bănuiesc că dumneavoastră în cele două campanii sau în toată activitatea și ca prefect ați umblat în județ, ați avut tot felul de întâlniri, ați adunat tot felul de informații. Cu ce anume plecați dumneavoastră către București? Ce anume ar trebui rezolvat în primul rând? Rezolvat ca să ne ajute și pe noi, pe gorjeni. Da. Este foarte important ca și eu și colegii mei, care reprezintă Partidul Social Democrat, dar și ceilalți parlamentari de Gorj, să vibreze în același sens, pentru gorjeni. Asta este o condiție sine qua non, dacă vreți, pentru o manifestare corectă în sensul reprezentării politice a acestor cetățeni. Dar, după cum sunt convins că știți, poziția de parlamentar implică un element suport la nivel de reprezentare pentru elaborarea de acte normative la nivel de lege. Corect. Multe nevoi, necesități ale cetățenilor nu țin neapărat de modul în care este scrisă sau cum arată o lege, ci modului defectuos prin care aceasta este pusă în operă, fie printr-un mod defectuos al elaborării actelor subsidiare, subsecvente, la nivel de hotărâre de guvern sau de ordin al unui ministru, adică transpunerea de către executiv, de către Guvernul României, în opera acelor prevederi ale legii,
Și aici trebuie ajustată abordarea subsidiară Parlamentului și anume a executivului. Pe de altă parte, există o necesitate generată de feedback-ul, de mesajele care vin de la cei care lucrează în anumite domenii, care se lovesc zi de zi de aspectele curente de aplicarea legii și care pot să genereze indiciile, premiză pentru a modifica unele acte normative la nivel de lege. Și nu în ultimul rând, este necesară în România o sistematizare normativă, mă scuzați, adică să se vadă în cadrul unui domeniu ce legislație prezintă lacune, imperfecțiuni, norme, articole inaplicabile sau care sunt desuete. Este un complex de factori care converg la inaplicarea sau la neproducerea acelor efecte scontate de către legiuitor la momentul adoptării acelei legi. De asemenea, legile trebuie să fie reconfigurate în raport cu dinamica socială, cu raporturile sociale care se nasc. În momentul în care este o criză economică, atunci toată legislația care este promovată și la nivel cadru, la nivel de lege, dar și subsidiar la nivel de hotărâri de guvern, după cum vă spuneam, și ordine de ministru, trebuie să se adapteze acelei necesități economice de la un anumit moment. Nu este necesar să subziste pe termen lung. Pe de altă parte, este nevoie de o predictibilitate în momentul în care există o situație de confort fără crize majore, cum ar fi criza de sănătate. Și atunci, revenind la întrebarea dumneavoastră, ca să fiu mai concret pentru telespectatori, este important ca noi să identificăm unde sunt problemele. Și am identificat, pentru că de cele mai multe ori în popor se spune că vezi pragul de jos când te lovești, de cel de sus. Da. Am constatat că avem o legislație inaplicabilă, imperfectă în sănătate. Ea va trebui modificată. Eu voi contribui cu știința mea în domeniul juridic în elaborarea unei legi cuprinzătoare, indiferent cine este inițiatorul. V-am spus, e mai puțin important și trebuie să înțeleagă toată lumea, nu contează de unde vine propunerea. Dacă este o propunere bună, ea trebuie susținută de toți parlamentarii care acționează cu bună credință pentru această țară. Știți că nu se va întâmpla acest lucru, adică e clar că... Da, dar am voie să sper că se va întâmpla acest lucru. Siguranță. Și să fac demersuri pentru a-i convinge pe ceilalți că așa este bine să ne comportăm. Nu strict. Deci politicul este prost înțeles. Rolul nostru este să facem lucruri bune pentru cetățeni. Ăsta e rolul nostru. Noi suntem reprezentanți, adică angajați, adică slujbași ai cetățenilor. Ne-au angajat să ne ducem la București, în Parlament, și să ne facem treaba conform pregătirii noastre. Să aducem o valoare în plus vieții acestora de zi cu zi. Totuși, uneori, dorințele cetățeanului nu știu cât mai contează. Știți cum e? Când zice partidul mâna sus, mâna sus. Dacă partidul zice mâna jos, mâna jos. Partidul nu poate să se mărginească la a considera că este inoportun să se voteze o lege care face bine oamenilor. Eu nu cred în așa ceva. Eu cred că acele opoziții sunt atunci când, prin anumite acte normative, sunt promovate unele lucruri meschine, greu de identificat de cetățeni, dar care sunt ascunse în acel text în de lege, ca să producă unora sau altora, depinde care sunt interesați, anumite avantaje, de cele mai multe ori, de grup. Revenind la ceea ce spuneam, am identificat sincope în legislația de sănătate. Da. E clar că aceasta trebuie reformată. Când vorbim de reformarea
sănătății, a sistemului medical din România, trebuie să vorbim în primul rând de reformarea legislației, fără o lege foarte bine structurată, care să atingă toate aspectele necesare unei bune organizări, unui act medical de calitate, nu se poate ajunge la niciun efect pozitiv. Pe de altă parte... Deci, practic, în sănătate, acestea ar fi primordiale, nu? Buna organizare, da? Și un act medical de calitate. Păi avem finanțare, organizare... Finanțarea a tot fost, adică eu știu că, cel puțin la nivelul județului Gorj, despre asta vorbim, da? Da, eu am vorbit în ansamblu. La modul general, în ansamblu. Înțeles. Finanțare, pentru că finanțarea este la un spital. Poate fi, dacă acesta este în subordinea Ministerului Sănătății, exclusiv de la Ministerul Sănătății și în subsidiar din fonduri europene, dacă este în subordinea Consiliului Județean, în principal de la Consiliul Județean, în secundar pe programe naționale de sănătate de la Ministerul Sănătății și respectiv din fonduri europene. Dar nu este suficientă finanțarea. Degeaba este o finanțare Corect. Corespunzătoare dacă este o proastă organizare, Corect. Neștiință în managementul aplicat în acele structuri medicale. Și în ultimul rând, calitatea actului medical ține pe de o parte de pregătirea continuă a cadrelor medicale, iar pe de altă parte ține de dotările cu aparatură de ultimă generație pe care aceștia, în raport cu perfecționarea pe care au făcut-o, să le poată folosi în folosul pacientului. Trecând de la sănătate la educație, un alt pilon important în sănătatea acestei societăți românești, este foarte important să modificăm acolo unde este necesară legislația din educație. E clar că legea din 2011, uitați-vă, 9 ani, arată că n-a fost calibrată corespunzător Corect. Pentru a face față unei situații nemai întâlnite, dar măcar sub aspect legal ar fi trebuit să existe pârghiile, chiar în fază incipientă prevăzute în lege. După aceea, sigur, trebuie finanțarea educației, acei 6% doriți de 10 ani, și niciodată acordați educației. Astea sunt priorități ale partidului la nivel național sau sunt lucruri cu care plecați dumneavoastră și pe care le-ați constatat la Gorj? Sunt plecate de la mine, dar ele se circumscriu în programul de guvernare al Partidului Social Democrat. Nu sunt divergențe din acest punct de vedere. Bine, acum am descoperit astea, dar... Am înțeles, pot fi mai multe. Da, apoi în educație va trebui o reformă de natură pedagogică, să-i spunem, unde curicula școlară, adică programele, ca să înțeleagă lumea, trebuie aerisite neapărat, așezate pe alte repere pedagogice și de știință, și apoi obligatoriu va trebui la o finanțare de 6% din PIB să fie redus numărul de elevi în clasă pentru ca aceștia să poată învăța mai mult, să fie mai atenți, iar profesorul să se poată împărți ca atenție și ca empatie psihopedagogică către fiecare elev. Dar să nu uităm că un domeniu foarte important este economia. Ori economia are partea, dacă vreți, industrială, partea de servicii și așa mai departe, partea de creație, da. De IT și, așa, și toate celelalte, trebuie să existe neapărat facilități pentru ca aceste întreprinderi mici și mijlocii, care sunt osatura, sunt scheletul de forță al economiei românești, să nu sucombe în următoarea perioadă. În 2021 ne așteaptă o recesiune globală, va afecta clar și România, ori dacă acest guvern care stă să se nască acum cu mare greutate, nu va avea o politică coerentă, clară, predictibilă și de facilități către agenții economici, aceștia nu vor putea trece peste criză. Mai avem 5 minute și era întrebarea pe care urma să vă adresez. După 20 decembrie, sper cât mai repede, o să ajungeți să votați un nou guvern.
Ce va conta pentru senatorul Cristian Rujan atunci când va ridica degetele și va spune da, e ok pentru prim-ministru, da, e ok pentru ministru, nu știu, ministrul economiei, ministrul finanțelor, cum se vor numi, că iată, se umblă și la ministere ca să împace pe toată lumea. Ce va conta pentru Cristian Rujan în acel moment? Vă spuneam la începutul emisiunii că nu îmi place ipocrizia. Adică da, au spus că sunt multe ministere, l-au restrâns acum, le sparg, le șinglează. Acum le lărgesc, iar da. Da, și vor face mai multe ministere. Pentru mine va conta foarte mult ca persoana sau personalitatea, după caz, care se propune a fi primul ministru, dar și membrii echipei guvernamentale să fie profesioniști care să fi arătat valoare în activitatea anterioară, pentru că vă dau un exemplu, candidatura, să zicem, sau desemnarea domnului Câțu este, după părerea mea, o glumă, dar o glumă nereușită. Acest domn am promutat nejustificat și fără efecte în economia României peste 20 de miliarde, undeva la 25 de miliarde, care nu se regăsesc în economie, nu se regăsesc în spitale, școli, în economie, în asistență socială, în pensii, alocații, nu se regăsesc. Și atunci pare, cel puțin pare, că banii aceștia au fost scurși în alte zone de penumbră, de zonă gri, nu se știe unde, cred că acele organe de tranziție, domnul senator, de tranziție. Da, da, sper că organele de abilitate să cerceteze foarte clar cum s-au cheltuit acei bani, dar oricum voiam să vă spun că n-am încredere în acest domn. E un... Dacă n-aveți încredere în acest domn, are PSD-ul șansa să își facă în această perioadă să își realizeze o majoritate? Și cu cine? Ar fi interesant. Din punctul dumneavoastră de vedere, evident. În principiu, în mod clar, că nicio formațiune politică nu are capacitatea în acest moment să coaguleze o majoritate confortabilă. Corect. Nici PSD-ul, nici PNL-ul. Da. Însă noi am venit cu oferta unui prim-ministru profesionist, serios, e adevărat, în domeniul medical, pentru da, ceea e vorba ce ne de doare, domnul Rafila. Da, ceea ce ne doare cel mai tare este sănătatea publică, un popor hăituit de acest virus care ne afectează pe toți, măcar sub aspectul emoțional, pe unii din nefericire și din punct de vedere medical, fizic, care să poată să fie într-o echipă de profesioniști, într-un guvern de Uniune Națională, care să treacă cele două crize, criza medicală și criza economică. Economică. Este foarte important. Nu putem să ne, cum să vă spun eu, să ne bazăm doar pe elementele strict politice. Trebuie să le lăsăm deoparte și să mergem pe o gestiune chirurgicală a fiecărui domeniu pentru a ieși din aceste două crize. Ar fi ideal să se întâmple așa. Și, în mod normal, asta ar trebui să se întâmple. Nu știu dacă se va întâmpla. Suntem la final. Și am o curiozitate, o curiozitate personală. Cristian Rujan, spuneam că la București a fost secretar general în Ministerul Finanțelor, da? În Ministerul la Agenția Națională, ANAF. În Ministerul Tineretului și Sportului, secretar de stat, da? Secretar general. Ați ocupat diferite... La Ministerul Educației Naționale, secretar general adjunct? Secretar general adjunct. Diferite sau funcții importante, da? Care contau în toată ecuația asta a României. Cum a fost sentimentul sau ce ați găsit când ați venit din aceste funcții importante în Gorj, nu neapărat ca prefect, când ați venit și ați luat contact cu Gorjul? Ați reluat contactul cu Gorjul, pentru că dumneavoastră sunteți gorjan, născut în Târgu Jiu și așa mai departe.
Cum a fost sau cum vi s-a părut județul ăsta? Venind dinspre București, discuțiile fiind la alt nivel, discutăm cu totul altceva decât ceea ce se întâmplă în județul Gorj. Cum vi s-a părut? Cum a fost sentimentul ăla de trecere de acolo, de la lucrul la mare, către lucrul ăsta, să spunem, mai puțin mare, mai micuț? Da. Și special. În primul rând, trebuie să vă spun că eu am fost un navetist de weekend. Adică toată această perioadă cât am lucrat în București, făceam naveta, plecam duminica către București și reveneam vineri dinspre București. În Târgu Jiu, pentru că familia mea este în Târgu Jiu și a fost în Târgu Jiu toată această perioadă. În al doilea rând, aș vrea să subliniez că este într-adevăr o diferență, pentru că în structurile administrației publice centrale este o dimensiune macro. Corect. În toate punctele de vedere poți vedea la nivel teritorial cum funcționează politicile, strategiile și legislația, cum e aplicată în deconcentrate, în baza acestor principii ale deconcentrării și foarte firav ale descentralizării. Dar, pe de altă parte, eu știam și cum se văd lucrurile din zona, interior, da. Da, pentru că am fost și inspector guvernamental și deși eram angajatul Palatului Victoria la Guvernul României, eu monitorizam 4 județe în Oltenia pe probleme de educație și din această perspectivă știam ce se întâmplă și în cadrul Prefecturii Gorj, unde aveam birou în acea perioadă. Știam ce înseamnă administrația publică locală și din punct de vedere științific, dacă vreți, din domeniul dreptului administrativ, dar și ca proceduri, ca sistem, ca fluxuri de documente. Sigur că este o abordare diferită, dar ce aș vrea să menționez, că gorjenii, în general, sunt de o inteligență net superioară altor cetățeni din alte state ale Europei. Gorjenii sunt speciali și întotdeauna vor fi regăsiți în structuri centrale și vor face performanță acolo. Și în zona Banatului, mi-aduc aminte de celebrul scandal când se văita, nu mai știu cine, dacă primarul Robu, domne, găsești olteni și mai ales gorjeni peste tot acolo în conducere. Da. Nu îmi rămâne decât să vă doresc mult succes, multă baftă în cei 4 ani de mandat. Mulțumesc. Nu știu dacă va trebui să faceți ceva special pentru Gorj, dar pentru Gorj, în general pentru zona asta, dar cred că trebuie tratată cu oarecare atenție sau cu atenție deosebită. Vă rog. Este foarte important ca noi, atunci, noi parlamentarii de Gorj, atunci când se impune o susținere clară pentru cetățenii din județul Gorj, pe anumite specificități locale sau pentru agenții economici din județul Gorj, de mare importanță, cum este CEO, sau de mai mică importanță, corect, atunci noi trebuie să fim împreună să susținem și vom susține negreșit și necondiționat acest demers al oricărei persoane, da, care și evident, să plecați și cu problemele gorjenilor către București, să încercați să sigur, le... da, asta... E important. Asta am vrut să vă spun și am mai zis-o mai devreme în emisiune, că cele mai multe situații, năzuințe sau nevoi ale oamenilor din Gorj nu țin de legislativ, ci țin de executiv. E adevărat și lucrul ăsta. Dar executivul, legislativul trebuie să lucreze, uite așa, la Gorj au funcționat până acum, mă rog, partea de execuție și legislativ, cât s-a putut, s-a făcut. Vor funcționa. Și sunt convins că vor funcționa în continuare. Vor Simțiți funcționa. Că vă apasă greutatea votului? Nu, dar am o mare responsabilitate, o conștientizez și atunci când eram în campanie le spuneam să aibă încredere în mine că voi face absolut tot ceea ce ține de mine numai în sens pozitiv pentru Gorj și pentru gorjeni. Cu bună credință. Am înțeles. Multă baftă, mult succes. Mulțumesc. Cam atât, domnilor și domnilor, pentru această seară. Cristina Rujan, senator pentru 4 ani de zile, cel puțin 4 ani, domnul... Mai vedem. Da, senator pentru cel puțin 4 ani de zile, senator de Gorj.
Multă baftă, mult succes și să sperăm că mulțumesc prin această echipă tânără pe care, nu știu, am văzut-o în aceste zile că s-a conturat cel puțin de la nivelul județului Gorj, tânără și o echipă altfel decât a fost până acum, vom încerca să clădim ceva, așa cum spunea și dumneavoastră, vorba de legislativ, dar care împreună cu executivul poate duce acolo și să, eu știu, să ne ducă și pe noi într-o altă zonă decât zona aia săracă și așa îmi spuneau mie colegii. Mă mai suna cineva din Timișoara și îmi spunea: băi, tu mai stai mult în sărăcia aia de Oltenia. Deci cam așa e privit. Oltenia este bogată în spirit. Da, dar e greu să te hrănești cu spiritul. Sigur, dar vom face tot posibilul să... Dar să știți că nu sunt... M-ați provocat acum. Vă rog, vă rog. Mai luăm două minute, mai putem să stăm, da. Există această falsă percepție, da, că inteligența superioară a unor cetățeni români din alte zone ale țării a dat și progresul acelei zone. Nu. Nu, este nu, pur și simplu... fiecare investiție care s-a făcut în Ardeal a fost făcută gândit de anumiți investitori care au venit în mod pragmatic și au profitat de apropierea de partea cealaltă, de Europa, da? Iar în capitala țării investițiile, respectiv în Constanța, zona de proximitate Prahova, s-a făcut tot din rațiuni administrative și de apropiere de principalul aeroport din România la Constanța, de portul Constanța. Deci rațiunile de dezvoltare au fost pragmatice, raționale și economice, nu au ținut de modul, de nivelul de inteligență al oamenilor dintr-o anumită zonă. E adevărat, dar pragmatic gândind, noi avem Dunărea în zonă și uitați-vă că Mehedinciu moare. Deci, domne, să ai Dunărea, da, Dunărea, care în Germania aduce prosperitate pe acolo pe unde trece, prin Austria aduce prosperitate pe unde trece, la noi... Sigur, pe de altă parte aș vrea să mai spun ceva. Vă rog. În anumite momente istorice, de istorie recentă, cei care au deținut funcții de prim-ministru sau care au fost în proximitatea primului ministru au orientat anumiți investitori, dar și anumite fonduri importante către zonele lor. A se vedea Emil Boc la Cluj, a se vedea Bolojan la Oradea, pentru că toți banii de cofinanțări de sume foarte mari de la Oradea au venit prin facilitarea acestuia când era secretar general al guvernului și așa mai departe. E adevărat și lucrul ăsta, așa că va trebui să avem grijă și noi oltenii să avem cât mai mulți oameni influenți acolo în guvern, când veți face guvernul, da? Da. Așa facem. Mulțumim. Mulțumim, domnul Cristina Rujan. Multă baftă. Cam atât, domnilor și domnilor, pentru această seară. Ne vedem cu siguranță mâine, începând cu ora 19, la o nouă ediție a emisiunii În Interes Public. Toate bune, aveți grijă de dumneavoastră, să fiți sănătoși.